Nu mă pe mine la ușilor ce are pe mine. Bă, te lovești pe ăsta, bă! Eu am trecut de temen. Să te poate lângă tobă, filia dracu, dă-te de lângă tobă. Băi, strică, nu mai faci așa ceva. Ai fumat acum, dă-te mă, dar dă-te dincolo, te pulcă. Simte-te. Și asta și Tita și toți care aici. Nu te mă rușine. Bă, dau dracu. Cine ai dracu cu seama voastră? Ei! E și neamare pe aici, acum să dea pe neamare răului. Nu l-a dat pe neamare, mai noi trei. Dacă noi, aligate. Dă-te față în supă aia, filia dracu, dă-te în dată, dă-te lovești de asta. Ia, stați că plânge acum. Tata, dată plângă de față. Telefonul. Plânge de mine, domnule. Nu pot să. Da? Îți dau și una? Nu, ia. Nu-i mă, E bricheta la neamare. Păi dacă vrea țigară, ce vrei? Dăm bricheta, n-ai. Aici. Da. E doar. Da. Acum la mâncare. Aoleu, o să mâncare. Mulțumesc și ca să plăgeți, să zici că să curăță. Dă-i mă mică o cutie în neamărinda aia. Vezi tu că unde e. Nu pot. De la am o cutie de foc după sobă. Acolo și la sobă. În portare sunt numărul 3, Irimin Ali și Florin pe acolo de când numărul 6, Fiu, cu numărul... Dă-ți plumul, ia, nu mai te făca pe tine. A făcut și copilul ăsta curat. 7, Călășanu, 5, Coivan, 19, Iușovan, 8, Cojocaru, Constantin și 18, Mugul, Dumitru, echipament verde pentru Victoria Călălaș și de partea cealaltă. Să nu mă dau bine, nu zici cu cine să acum, cum ai stat? ești frată și da. Și de-așteaptă. Cu ce? Cercean, numărul 12, Adi Nedelea, numărul 10, Gheorghe, Alciloaia, numărul 20, Stan Ciuna. Azi zici mica totul. Azi nu, stai că mă duc să găsi de pe la jos, să bag vechile așa. Mă fac el, nu beau și cum e. Da? Nu știu, mai spus eu, mai cafea. Numărul 2, Valentin, Ce? și Cosmin, Startul acestui joc nu este deloc la fel de alert ca cel al primei semifinale dintre Recolta Ostroveni și Punte Dăbuleni. Să nu faci uși, nici vrei. Spunem că Nu zice să trebuie să-i ia tu a dreaptă să joci în București și ia-ți la Adică, dacă eu vorbesc ceva prostii. Ce? Eu pentru aia mică joacă inclusiv antrenorul acesta. Ce vezi? Veni așa dintr-o dată? Ajinedelea. De partea cealaltă, formația Victoria Călăraș sunt beat eu, sunt mort. locul 2 în serile de elită cu șanse reale la nici asta, nici Mioara, nici tu, nici oricine ar fi. Pentru aia mică eu sunt... Și acum un șut foarte bun al lui Hugo Dumitru, un șut nu plângi, nu te cunosc. din pechet. Nu dacă plângi, te crezi. Păi nu plângi. Ai văzut că plâng? Păi nu. Ce e scuzeaua ta de proasta, drept? Poate mă văd. Cred că în baza voastră, la mea, faci.
sufletul tău e plin de băutură. Aoleu. Săracu, s-a necat de tot. Aoleu.